A fost odată ca-n povești, a fost la o adică din rude mari împărătești o prea mișto gagică. Și era una la babaci și mândră haimanaua avea un cur și niște craci de tapucat de-amblaua. Se fute azi, se fute mâine, se fute o săptămână, stăteau la coadă vagabonții la rând ca la smântână. Sătulă ea într-un târziu de pulă golănească, îi dete toți pe ușa afară și merse la fereastră. Luceafărul stătea pe cer într-un mănunchi de stele. Ea la el ochii belea și se zgâia la ele. De atâta dor nealintat s-a puricat pe piele și într-un târziu n-a mai răbdat și a început să zbiere. Coboară jos, luceafăr blând, coboară de mă fură, să stau la pieptul tău plăpând, să stau înfiptă în pulă. Și coborâ sărac băiat, și coborâ săracul, dădu cu curul de pământ, de găuri asfaltul. Iubita mea cu ochii de lut și albă ca tingira, eu pentru tine am căzut și-mi blestem fericirea. Iar dacă tu nu vrei să vii cu mine printre aștri, nu piși pe ochii tăi zglobi și în ochii tăi albaștri. Luceafăr blând, vedate și mort și putrezit în soare, nu pot că ești nemuritor, iar eu sunt muritoare. Luceafărul început să plângă, deși înfruntase nasul și ce tupeu de ordinar se duse întâi la tasul. Din tai al meu nemuritor dar și de balaș de acasă îți dau o sticlă de cotnar și o gadă spiritoasă. De nu mă lași, am să mă jur să cazi răpus de boală și vrei să bei futătă în cur, nici apă minerală. Taică-su îl privi atent și spusă de îndată, căci vezi în el s-a deșteptat instinctele de tată. Copile, văd că ești bolnav și ai mâncărim la coaie, dar fata e cu un arab, o fute de ondoaie. Porni Luceafărul înapoi pe drumul singuratec și o găsi pe fată în pat cu un moșnag asmatic. Ea îl văzu pe un ochi de geam și spuse cu suspine: Gingajule, hipopotam, coboare până la mine. Pleacă de aici, futu-te-i cur și lasă-mă în pace. Credeai că ai să mă amăgești chemându-mă pe seară? Belimei pula să-mi belești de curvă ordinară. Degeaba mă mai cheme acum să vin să rupem patul, căci eu pe curul tău aș vrea să joc poker în 4. Iar sânii tăi, de altă dată, ce-mi provocau emoții, atârn acum, așa de jos, de-au inundat chiloții. Trăind în cercul vostru strâmb, faceți copii o droaie, dar eu vă iert, căci sunt un sfânt și în fond mă doare în coaie.